Școala Generală numărul 8 din Giurgiu, în colaborare cu Palatul Copiilor, se mândresc cu o echipă de mici actori care mânuiesc păpușile mai ceva decât actorii cu experiență. În cadrul Galei Micilor Păpușari, găzduită în sala de spectacole a școlii numărul 8, recitalul oferit de micuți îndrumați de actrița Georgiana Antoniu i-a uimit pe toți cei prezenți. Cele mele guri acasă, plantă mulți s-au isprăvit și cu foamea le apasă, prin pădure am pornit. Prin pădure, prin pădure, cum să vor și o secure, căutăm doar lemne bune, facem lișe și alune. Pentru munca lor din ultimii 2 ani, încununată de premii obținute la festivale de prestigiu din țară, micii păpușari au primit din partea unor sponsori cu suflet mare diplome și premii pe măsura prestației lor. Salut această inițiativă de a organiza acest mic spectacol, această mică piesă de teatru. Sper ca cetățenii noștri să nu treacă prin personajele piesei, da? Sper să avem pâine pe masă, sper să, ca Giurgiu să fie un oraș din ce în ce mai înfloritor. Și de asemenea, ca să nu plecăm de aici fără să și contribuim la realizările materiale ale școlii, vă asigur că Societatea Nova Force va mai rașcheta încă o clasă. Mulțumim foarte mult!